Am spus de foarte multe ori că fiecare loc își are energia lui și chiar cred lucrul acesta. Este o energie care atrage. Fiecare loc are o energie care îl atrage pe om. Acest spațiu a avut și el energia lui, asta ne-a atras pe noi aici. E un spațiu care are o poezie. Ne-a atras materialul acesta, piatra. Am ajuns aici și sigur că la o primă vedere ai spune că nu prea ai, să spunem, condiții de lucru. Intervine acest neconvențional. Să poți să lucrezi în spații improvizate, să poți să te bucuri de fiecare centimetru din spațiul respectiv. Că tot vorbeam de energie, fiecare obiect își are energia lui și pe măsură ce el este finalizat, își cere un loc unde poate să radieze frumusețe, să radieze energia pe care a primit-o la creație. Se poate lucra în fel de spații, cum de altfel asta facem acum, lucrăm în fostele grajduri de animale, pe care, sigur, așa la o primă mână le-am igienizat. Este chiar foarte interesant, este chiar plăcut. Adică e un spațiu care te inspiră chiar. E un spațiu care te trimite un pic spre lucrurile mult mai simple, mult mai ușoare și chiar nu numai că le urmărești, dar trebuie să le păstrezi simple. Pentru că în simplitatea lor au și complexitate. Plecând inclusiv de la simpla construcție a unui obiect, simpla construcție a unui vas, de exemplu. Să lucrezi un vas după o tehnică arhaică de mii de ani. Nu există, cel puțin pentru mine, nu e nimic mai plăcut pe lumea asta decât să poți să faci niște lucruri așa cum se făceau acum mii de ani și să vezi așa în fiecare zi cum crește centimetru cu centimetru. Să vezi cum se materializează, să vezi cum răspunde materialul la toate mișcările tale. Energia spațiului în care lucrezi în mod sigur se imprimă în obiectele pe care le faci. Asta este clar. Pe măsură ce schimbi spațiile și obiectele capătă o altă identitate, un alt caracter. Sigur că au un numitor comun. Numitorul comun este energia ta pe care o pui acolo și ea se vede în fiecare obiect.
Dar în același timp, obiectul împrumută și din energia spațiului de acolo, din ceea ce vezi, din ceea ce trăiești, din ceea ce comunici cu oamenii din zonă și așa mai departe. Adică sunt lucruri care influențează un obiect. Spațiul ăsta în viitor îl văd un spațiu cultural, un spațiu cu o identitate anume. Sigur, căutăm să păstrăm identitatea zonei, încercăm să păstrăm arhitectura de Dobrogea, încercăm să păstrăm materialul cu care se lucrează, adică încercăm să construim tot cu piatră. Ce se va întâmpla în acest spațiu e un proiect într-o continuă dezvoltare și într-o continuă mișcare. În primul rând, oamenii trebuie să vadă frumusețea acestui material. Deși ei îl au aproape de ei, nu reușesc să vadă. Și atunci, faptul că pe noi ne-a atras acest spațiu, noi am văzut lucrul ăsta din prima și vrem să-l ducem mai departe, să-l arătăm oamenilor ca material până unde poate să ducă el cu frumusețea lui. Cam ce se poate face.